Bună, mașinuțelor! Chiar că ninge astăzi în orașul mașinilor. Cred că vine și viscolul. Oh, înțeleg. Mergeți înspre casa lui Moș Crăciun să-i faceți o vizită? Păi, nu vă îngrijorați. Nu mai aveți mult până ajungeți în vârf. Wow, asta e chiar emoționant. Mă întreb oare ce o să facă Moș... Of, Doamne, Moș Crăciun nu e acasă. Cred că ai dreptate, micule Ben. Va trebui să coborâm dealul înapoi. Of, Doamne, mașinuțelor, nu cred că veți fi în siguranță să coborâți dealul singură. Asta nu e bine. Uite, e Hector! Of, ce bucurie că ești aici! Cred că trebuie să transmitem semnalul de urgență pentru supercamion. Ne poți ajuta? Mulțumim, Hector! Of, Doamne, Carl, ai nebunit? Nu poți face asta cu zăpada pe vremea asta? Mașinuțele au nevoie de ajutorul tău. Sunt blocate pe deal, aproape de casa lui Moș Crăciun și nu pot coborâ. În regulă, să mergem către peșteră. Ce transformare va ajuta să scoatem mașinuțele din viscol cât de repede posibil? Asta e o idee minunată, Carl! Mai avem nevoie de ceva, supercamionule? Bună idee, supercamionule! Vom avea nevoie de ceva cu ce să ducem mașinuțele. În regulă, supercamionule! Ești gata să salvezi mașinuțele? Acum să urcăm dealul și să salvăm mașinuțele! Stați liniștite, mașinuțelor! Supercamionul e aici să vă scoată din viscol. Dar mai întâi trebuie să urcați pe platforma supercamionului, ca să vă poată coborâ. Bună treabă, mașinuțelor! În regulă, supercamionule! E timpul să pui schiurile la treabă! Mm.
Stați liniștite, mașinuțelor! Supercamionul este un schior expert, dar atenție la copaci! A fost cât pe ce! În regulă, supercamionule, se apropie foarte multă zăpadă. Crezi că poți trece? Wow! Țineți-vă bine, mașinuțelor! Aproape am ajuns! În regulă, mașinuțelor, închideți ochii! Va împroșca multă zăpadă când vom opri! Super, camionule! Asta a fost nebunie curată! Bună treabă, mașinuțelor! Ați fost foarte curajoase, mai ales tu, micule Francis! Poate data viitoare când îl vizităm pe Moș Crăciun, așteptăm să se oprească viscolul. Ne vedem data viitoare! Și atenție la zăpadă! Super camionul! Ce seară minunată! Și nu e nimeni aici să vadă! Oh, m-am grăbit puțin. E Tyler și e deghizat. Ce faci la vopsitoria lui Tom în seara de Crăciun? Și de ce ești deghizat în Grinch? Sper că nu pui vreo năzdrăvănie la cale. E seara de Crăciun, Tyler? Recunoaște, dar voi fi cu ochii pe tine. Oh, cred că Moș Crăciun a mai trecut prin asta. Ah, bună, Matt! Crăciun fericit! Ce faci aici? Prin hopa! Ah, păzești darurile până dimineață? Ce drăguț din partea ta! Ai dreptate, anul trecut, Tyler a furat toate cadourile și a fost un dezastru... Stai puțin! Ai spus Tyler? Ce e asta? În regulă, Matt! Să mergem să aruncăm o privire repede. Apoi ne întoarcem imediat aici. Ne apropiem foarte tare. Ce ai găsit, Matt? Difuzoare? Ce ciudat! Cine le-a pus aici? Of, Doamne, e Tyler! Asta e destul de complicat. Nu poți părăsi cadourile care au rămas, dar trebuie să-l oprim pe Tyler. Bună idee, să-l chemăm pe supercamion. Bună, Carl! Niciodată nu e prea târziu pentru decorațiunile de Crăciun, nu-i așa? Păi, orașul mașinilor are nevoie de ajutor în seara asta. Grinch, adică Tyler, a furat cadourile de Crăciun și nu știe nimeni unde este. Din nou, știu! Știi exact ce e de făcut? Atunci să mergem! Oh, Sania! Așa te vreau! Incredibil! Tyler nu are nicio șansă! Bun, să mergem înspre parc, supercamionule!
Mașinuțelor, ce faceți aici? Ar trebui să fiți în pat la ora asta. Muzica de mai devreme le-a trezit și tocmai au văzut că darurile au dispărut. Va fi în regulă, mașinuțelor. De ce nu vă uitați în sus să vedeți cine vine? Nu e Moș Crăciun, dar pe aproape. Bun, e timpul să salvăm seara de Crăciun. De unde începem? Bună idee, Matt. Supercamionul ar trebui să zboare deasupra orașului să vadă unde se ascunde Tyler. Oh, vreți să mergeți cu supercamionul? Păi, nu știu. Ce spuneți, prieteni? În regulă, să mergem, mașinuțelor. Până la urmă e Crăciunul. Gata, pregătiți de decolare. Vreo urmă de Tyler, mașinuțelor? Ai dreptate, s-ar putea să fi părăsit orașul. Dar toate șoselele sunt blocate de zăpadă. E imposibil. Da, micule meu, poate părăsi orașul mașinilor prin apă. Ce păcat că nu te-ai transformat într-o barcă, supercamionule. Nu mai contează. Să mergem înspre râu, prieteni. E aici, repede! S-a terminat, Tyler! Dă-ne cadourile de Crăciun înapoi! Vrei să te oprești din a face cu ochiul mereu? E enervant! Oh-oh! Asta nu e bine! Trebuie să-l oprim înainte să ajungă la tunel, altfel îl pierdem pentru totdeauna! Supercamionule, mașinuțele te roagă să zbori deasupra lui Tyler cât mai aproape posibil. Oh, înțeleg ce se petrece aici. Bună treabă, micule Tom. Incredibil! Ar trebui să te străduiești mai mult anul viitor, Tyler. Bună treabă tuturor! Ce bine că erați prin preajmă, mașinuțelor! Crăciun fericit, prieteni! Ne vedem în curând! Timpul să arătați orașului mașinilor aptitudinile voastre de cascadori. Micuțu Amber, micule Francis, sunteți gata să arătați cascadoriile? Minunat! În regulă, micuțu Amber, tu ești prima. Pe locuri? Fiți gata? Start! Micuțu Amber, a fost incredibil! În regulă, micule Francis, ești gata să debutezi în lumea cascadorilor? În regulă, pregătește-te și du-te, micule Francis! Oh, nu! Francis! Trebuie să găsim ajutor repede, înainte ca micul Francis să cadă în apă. Micule Francis, știi să înoți?
Bună idee, micuțo Amber. Să-l aducem pe supercamion. Repede! Carl, trebuie să vii repede. Micul Francis a încercat o cascatorie și acum e în pericol să cadă în râu. În regulă, să mergem înspre peșteră. Ce transformare îl va ajuta pe micul Francis să nu cadă în râu? E o idee minunată, Carl. Barca planor va fi suficient de puternică să-l prindă pe micul Francis de jos. Bun, supercamionule! Să mergem să-l salvăm pe micul Francis de la râu! Chiar sper că micul Francis se ține încă bine acolo. Să mergem, supercamionule! Ține-te bine, micule Francis. Supercamionul a venit să te salveze. Oh, nu! Supercamionule! Atenție! Se rup! Trebuie să-l scoatem pe micul Francis de acolo acum! În regulă, micule Francis. Va trebui să îți dai drumul. Totul e ok, micule Francis. Supercamionul e chiar sub tine. El e cel care te va prinde. Micule Francis, intrăm în criză de timp. Trebuie să sari. Micule Francis, ești bine? Oh, ce ușurare! Și bună treabă, supercamionule! Bună treabă, micule Francis! Ai fost foarte curajos! Cred că asta a fost cea mai bună cascadorie pe care am văzut-o vreodată orașul mașinii. Nu-i așa, mașinuțelor? Ne vedem data viitoare, prieteni! Astăzi avem o partidă de fotbal în orașul mașinilor. Mașinuțele joacă, iar părinții privesc. Avem cei mai buni suporteri din tot orașul. Of, Doamne! Vântul devine din ce în ce mai puternic. Ia uitați-vă la steagurile și la baloanele acelea. Oh, nu! Vântul a prins mingea. O va duce departe de mașinuțe. Of, Doamne! Mingea a căzut în apă, Tom. Ce vrei să faci în legătură cu asta? E o idee minunată. Să-l chemăm pe supercamion. Bună, Carl. E bună limonada? Oh. Carl, ai văzut semnalul? Oh. Mașinuțele jucau fotbal când mingea și-a luat zborul și a aterizat în apă. Poți ajuta? Oh.
Wow! Ce transformare va fi cea mai potrivită pentru salvarea asta? O barcă planor? E perfect! În regulă, supercamionule. Să mergem! Stați liniștiți, prieteni. Supercamionul a venit să salveze mingea de fotbal. Da! Supercamionul are mingea! Micule Tom, fii atent! Supercamionule, trebuie să-l salvezi pe micul Tom! Fantastic! Ai reușit, supercamionule! Trebuie să fii mai atent, micule Tom. Ești norocos că supercamionul era prin preajmă. Bună treabă, supercamionule! Ești cel mai bun supererou! Părinții întreabă dacă nu ai vrea să joci fotbal cu mașinuțele. Acum avem o echipă de mașinuțe împotriva supercamionului. Partida asta va fi foarte interesantă. Gol! Mașinuțele au marcat! Bună treabă, supercamionule! Datorită ție, mașinuțele se distrează pe cinste. Ne vedem data viitoare!